Pentru David, care David m-a sunat. Am sunat la frățiorul lui Lăpunea, să-i cântă Leo de la Covei. Mai vreau puțini ani să trag, după vreau să mă retrag din lumea asta tare rea, că nu-mi vrea bine nimeni. De la tăicuțul lui, de la domnul Patrian, pentru Culea, pentru David, pentru Culea, pentru David, pentru Culea, pentru David! Ia-o-ți! Ține la voce! Ține-vă! Un tot mai sus! Domnilor, da? Jackie și Tony, unde sunteți? Până în ianuarie, din ianuarie, Tony! Din partea fraților Cura, pentru regele nostru, pentru Tony! Și acum vreau să vină Hala Piana. Domnul David, încă 200 pentru David, încă 300 pentru David, încă 4, 5, 6, 7, 8. Încă 1000 ești pentru David și din lumea asta tare rea, după ce pun bine familia mea. Vreau puțini ani ca să trag după bărioasă mare drag. Din lumea asta tare rea, nu vreau bine nimeni. Sidem la măpros. De la 5 milioane, pentru verii lui, pentru unghii lui Patrian, să rămână din sub de 5 milioane. Atențiune! Avem o putere în spate și un nume cu greutate. Îi bate la Bișnița! L-a sunat David să dedică melodia asta. 50 de euro. Familia Cura! Lamborghini Urus. Să rămână din zone. De la Cristofor 50 de euro. Frații Culea și tăicuțul lor. Patrian și Spre! Inima lui Culea de 20 de ani. De la șeful 10 milioane pentru copiii lui. Avem o putere în spate. Când spun numele lui tata, se blochează toată strada. Ca 200 de la șeful. Doamne, cu ce să-ți fac plata? Să nu pătrânească ta. Îi dau zile să trăiască. Nu vreau în păr să albească.
După vreau să mă retrag. Asta am făcut-o pentru mine. Să moară o că tăicuțul meu care e viața mea. Nu prea vreau să mai câneam mulți. Vreau să mă pun pe fata mea bine, că s-a răit lumea fără rău. Vreau să mă pun bine, dar nu pe mine, pe fata mea tot. Și am zis, mai vreau puțini ani să trag, după vreau să mă retrag. E mai bine așa. Vreau să mă pun bine cu familia mea, să am acolo ce-mi trebuie. Că totul ăla de mâncare face mama și ne punem 20 de aici la masă. Tot aceeași mâncare mâncăm și tot aceeași pâine o cumpărăm fiecare dintre noi. Un minut pentru David, ce-am cântat pentru mine cântă lui David. Mai vreau puțin ani să trag, după vreau să mă retrag. Din lumea asta care rea nu-mi vrea bine nimeni. Când frate cu frate plânge, acolo e același sânge. Când frate cu frate umblă la ăștia e forță dublă. 50 de euro de la fermă. Pentru Culea, Adrian și David, toți frații lui. Culea! Când frate cu frate plânge, noi avem același sânge. Știe bine Dumnezeu, avem același ADN-ul. Că șeful este David. Să mă dă toată lumea, e David și Culea. Asta care e făcută de mine